Moreno, care e super bun, Stalkinson. Uite, de toate sorile v-am pus. Ca să le gustați, să știți data viitoare ce vă place. Păi așa lui. Dacă sunteți iubitori de mere, acum puteți să cumpărați aceste fructe gustoase de la magazinul Stațiunii de Cercetări Horticole. Aici găsiți numeroase soiuri românești la prețuri foarte bune, de exemplu 2 lei kilogramul. Și pe lângă soiurile clasice găsiți și acest tip de mere. Este un soi hibrid extrem de gustos și foarte important, merele nu sunt stropite excesiv, așa că puteți fi siguri că puneți pe masă fructe naturale. În acest an, producția de mere de pe dealurile Clujului a fost una extrem de bogată. În livezile administrate de Stațiunea de Cercetări Horticole s-au făcut puzderie de mere, așa că recolta se vinde la magazinul de prezentare al stațiunii. De aici, clienții pot cumpăra mere de diferite soiuri, dar și suc natural, obținut din fructele ce nu au față bună pentru a fi scoase la vânzare. Aici avem ceva mere de la cercetare din colecție, nu sunt soiuri, sunt ceva hibrizi, dar foarte bune și se păstrează, sunt recoltate cu mâna. Deci se păstrează o perioadă bună de timp. În partea asta, la altă, aici mai avem și vidare, tot un soi de iarnă. Acum, așa, și prețul, cred că e foarte bun. Prețurile? Prețul e foarte, foarte bun. Și aceste mere rezistă toată iarna, de exemplu? Da, rezistă. Sunt soiuri de iarnă. Trebuie depozitate. Păi acum se pun în beciuri, în depozite speciale, unde mai rece, unde se păstrează la o anumită temperatură. Cum merg vânzările? Am auzit că e o producție bună de mere în acest an? Da, producția la fructe e foarte bună și lumea încă nu știe și nu cunosc încă magazinul ăsta, dar prin dumneavoastră o să... Află de la noi și vin să cumpere. Exact, da. În magazinul Stațiunii de Cercetări Horticole se vând și mere de calitatea a doua, nu doar cele din categoria premium. Prețul este mult mai mic, iar marfa se aduce pe comandă. Alea cu un leu sunt de calitatea a doua, să știți. Da, da, care sunt? Și astea de calitatea întâi, alea un leu 99. Și alea de un leu unde sunt? Alea trebuie să faceți comandă, știți, să lăsați o comandă, vă scriem pe listă și în funcție de asta noi cerem de la... Da, da, ca să fac comanda trebuie să le văd prima dată și să-mi dau seama dacă... Mai micu. Știți, mere mai mici, așa, dar ce înseamnă foarte, mici? Foarte bune. Cam așa mărimea asta. Magazinul Stațiunii de Cercetări Horticole din Cluj este deschis în fiecare zi până la ora 16 și sâmbăta până la prânz.